Am căutat iubirea ca pe o cetate sfântă, ca pe un cer de cântec în lumea de dureri. Am dat năvală în lume spre tot ce ochiul cântă și am întâlnit durerea, dar cerul nicăieri. Am căutat iubirea ca patrie voioasă, ca pe un pământ edenic de pace troienit, să spun odată clipei, rămâi, ești prea frumoasă. Și-am străbătut pământul, dar pace n-am găsit. Am căutat iubirea ca pe un cer al firii și-am vrut să ies în cale cu ramuri de finic, să sorb din cupa lumii nectarul fericirii și-am spart în țândări cupa, căci n-am găsit nimic. Am căutat satarnic, dar într-o primăvară am întâlnit în cale deodată un drumeț. Pe umerii lui trudnici purta o grea povară, o sarcină de zdrențe și cioburi fără preț. Trecea pe o cărăruie, întâmpinând batjocuri, lăsând să-i rupă câinii din haină câte un fald. Urca pe colți de stâncă și în urma lui, pe locuri, vedeai pe piatra rece sclipiri de sânge cald. Și totuși, în privire, avea un cer de taină, cum n-am văzut în lume în ochii nimănui. Și-am vrut să-i smulg povara, dar am căzut cu spaimă, căci mult prea grea era povara lui. M-am ridicat de grabă și l-am ajuns din urmă să aflu ce comoară în sarcină a strâns. Dar am simțit că viața-i ca de un prăbăt se curmă când m-a privit prin zdrențe cu tremurat de plâns. Căci se vedea în comoară un clocot ca de cloacă, un clocotit de drojdii, un spumec de scursuri. Tot ce-i murdar și putred în lumea asta întreagă buia strivind grumazul sărmanei lui făpturi. Dar unde duci, străine, povara ta ciudată, povară de o sândă sub care atât te apreci? Am întrebat drumețul și el mi-a spus în șoaptă, spre apele uitării, ca să o arunc pe veci. Dar tu, vorbi străinul, urcând încet privirea, dar tu pe cine cauți înourat și crunt? Eu, am șoptit în silă, eu căutam iubirea. Iubirea, fu răspunsul străinului, eu sunt iubirea.